Bună! Bine te-am regăsit! La mulți ani de ziua iubirii! Să iubești și să fii iubită! Și, în primul rând, să înveți să te iubești pe tine, pentru că tu ești cea mai importantă persoană din viața ta. Dacă tu te iubești pe tine, ai să vezi că toți din jurul tău vor fi altfel, îi vei vedea altfel. Mirela Livadariu sunt, specialistul tău în nutriție și stil de viață. O să continuăm în această seară cu informații despre cum îl pot face pe copilul meu să mănânce sănătos. Va fi partea a doua și îți voi da 8 tipsuri pentru copii între 5 și 9 ani. În această perioadă copiii nu știu să se ferească de excese și ei de cele mai multe ori mănâncă instinctiv sau imită ce văd în casă. Creșterea și dezvoltarea lor este rapidă. Între 5 și 9 ani știe toată lumea, așa cum iau avânt și cresc repede. Prin urmare, și alimentația lor trebuie să fie adaptată la cerințele din această perioadă. Alimentația trebuie să fie variată și să acopere și nevoile nutriționale, nu doar calorice. Dacă tu te gândești că organismul are nevoie de mai multe calorii în această perioadă, nu este suficient, pentru că mai multe calorii mâncate din alimente sărace nutritiv îl va duce într-o frecventă stare de foame și tendința de a mânca mai tot timpul. Și așa ajunge să acumuleze kilograme încă de la vârste fragede. Și acum, hai să vedem ce putem face. Cele 8 tipsuri pe care ți le-am pregătit pentru această seară. 1. Nu pune presiune pe el să mănânce mâncare sănătoasă. Nu este nevoie să-i spui mereu, nu mânca aia că nu e sănătos, mănâncă asta că e sănătos. Deja, poate o să spună, dar m-am săturat să-mi tot spui de lucrurile astea sau pur și simplu nu se atinge de ele. Nu-i spune, legumele sunt bune pentru tine și nu te ridici de la masă până nu le termini. Va ajunge să le respingă și mai ales dacă este un copil cu o personalitate așa mai puternică și, cum spun eu, gică contra, sigur va face exact invers față de cum îi spui tu. Și atunci va începe un război între voi, cu nervi, cu țipete, cu pedepse, care sigur nu duc la nimic bun. 2. Fii tu exemplu pe care să-l urmeze. El sigur va face ce vede în casă, mult mai mult va face ce vede decât ceea ce îi spui lui. Și ei când sunt mici, învață foarte repede, mai ales din ceea ce văd, din ceea ce aud, uneori mai filtrează. Cred că nu ți s-a întâmplat doar o singură dată să vorbești cu el și să ți se pară că el n-aude nimic și că vorbești cu pereții. Pune pe masă legume, fructe, crude, așează-le frumos și lasă-l să aleagă pe el ce îi place de acolo de pe farfurie. Dar aranjează-le frumos. Nu uita că toți masterchefii pun accent mare pe plating. Și nu e așa că și ție îți place o mâncare care arată frumos, care este frumos așezată pe farfurie. Noi oamenii suntem foarte atrași de ceea ce e frumos și mai mâncăm și cu ochii. În același timp, mănâncă tu din tot ce ai pus pe masă, pentru că, de curiozitate, și copilul va încerca. Poate nu chiar de prima dată, va sta mai întâi să se uite la tine, să vadă ce mănânci, ce reacții ai la un anumit aliment. Dar sigur, curiozitatea până la urmă îl va face să guste. Nu o singură dată am auzit, nu-mi place conopida, nu-mi plac ardei, nu-mi place brocoli, nu-mi plac, nu știu, chiar și roșiile. Dar dacă îl întreb pe copil, da, ai mâncat vreodată? Răspunsul va fi surprinzător, nu. Și îți dai seama că este un nonsens să spui că nu-ți place ceva atâta timp cât n-ai mâncat niciodată. Mâncarea trebuie să fie diversificată și din punct de vedere al gustului. Până și gustul se educă, la fel ca și copilul, cum îl înveți să meargă, cum îl înveți să vorbească, cum îl înveți să spună bună ziua, mulțumesc, tot așa îi educi și gustul. Și e timpul să se obișnuiască cu multe arome și cu gusturi de toate felurile,
inclusiv cu consistențe diferite ale mâncărurilor. 3. Mănâncă cu copilul la masă. El trebuie să se obișnuiască cu orele de masă, să fie niște ore clar stabilite, pentru că așa el își creează reflexele de a mânca. Și copiii întotdeauna mănâncă ceea ce mănâncă părinții dacă tu mănânci cu el. Nu e nevoie să gătești separat, pentru că poate mâncarea aia nu-i place, poate alimentul ăla nu-i place. Dacă îl înveți de mic să mănânce cu tine, ai să vezi că lucrurile vor funcționa mult mai bine. Așa nu va exista nicio problemă în a mânca roșii, brocoli, morcovi, dacă lucrurile acestea se consumă și în familie. Folosește legume mai puțin procesate, gătește la abur, la cuptor, fă un wok, dar ele să fie condimentate și bune la gust. Dacă vrei ceva dulce, pregătește-l în casă. Fă-i preparate din lapte, din fructe, fă-i înghețată în casă și ornează-o cu fructe proaspete. Pregătește-i fructe coapte. Așa ai tu control asupra zahărului pe care îl adaugi în preparate. Și un sfat, înlocuiește zahărul rafinat cu un dulcitor natural, cum este stevia, care este mult mai bună decât zahăr rafinat. Organismul nostru nu are nevoie la nicio vârstă de zahăr rafinat. Prin urmare, dacă faci un desert de fructe, poate nici nu e nevoie să mai pui zahăr. Așa am învățat să fac eu deserturi delicioase, fără zahăr și unele chiar fără făină, din produse naturale, delicioase, care pe lângă faptul că îți gâdilă papilele gustative, sunt și nutritive și sățioase. Un deliciu! Hai să vedem mai departe. 4. Nu-l învăța cu recompense dulci dacă mănâncă tot din farfurie. El poate se chinuie să mănânce ce are pe farfurie și poate fi prea mult pentru el. Mărimea unei porții, să zicem, pentru un copil de 5 ani este cam jumătate din porția unui adult. Atenție aici, și cât este porția unui adult, depinde și tu cât pui pe farfurie. Dacă el mănâncă tot din farfurie, se chinuie să termine ce e acolo pentru că tu i-ai promis ceva dulce după masă, gândește-te că el se va încărca cu niște calorii în plus. Și mai vine și recompensa dulce, care aduce și ea alte calorii. Și uite așa se ajunge să se adune kilogramele încă de la vârste fragede. În plus, creierul se învață că primește ceva dulce după masă dacă, de exemplu, termină legumele. Și atunci lui practic nu-i vor mai plăcea legumele să le mănânce, ci le mănâncă doar pentru faptul că primește dulciurele după masă. Nici nu trebuie să-l pedepsești și să-i spui că nu-i mai cumperi ciocolățele napolitane, biscuiți sau covrigei dacă nu e cu minte sau, eu știu, nu face nu știu ce. Deci nici recompensă, nici pedeapsă cu dulciuri. Ce mai poți face? 5. Pregătește mâncarea cu copilul tău. Ia-l cu tine la bucătărie, pune-i un șorț frumos în față cu Mickey Mouse sau cu ce-i place lui din desene animate și lasă-l pe el să curețe cu tine legumele, fructele, să le așeze pe farfurie, să pregătească salatele, să orneze farfuriile. Așa își va dezvolta și cunoștințele pentru că o să învețe legumele și fructele și va stimula și creativitatea aranjându-le frumos. 6. Gătește mâncăruri cât mai gustoase folosind alimente sănătoase. Ei când sunt mici nu știu să aleagă alimente care să le asigure nutriția, dar noi ca părinți și mai ales mamele suntem cei responsabili de educarea gustului copilului și, bineînțeles, de introducerea alimentelor sănătoase în hrana lui de zi cu zi. Dacă îl înveți de mic să mănânce cartofi prăjiți, fast food-uri, dulciuri la fiecare masă, atunci vei avea o mare problemă. Copiii la această vârstă fac cunoștință cu fast food-urile pentru că merg la zile de naștere, ies în pauză să-și ia ceva de la chioșcul școlii, mai ales dacă tu nu i-ai dat un pachetel la școală și îi dai bani să-și cumpere ceva în pauză dacă e foame. Dacă tu o să-i dai de acasă, dacă de acasă
nu știu, alimente sănătoase, el o să le mănânce din ghiozdan. În schimb, dacă tu acasă, să spunem că nu gătești gustos, cu siguranță el se va duce către fast food-uri, pentru că toată lumea știe că fast food-urile au tot felul de adaosuri în așa fel încât să creeze un anumit gust. Un gust care să te tot atragă și să mai mănânci și să mai vrei. Și aici este pericolul acelui mâncat de fast food tot timpul, pentru că mâncăm gândindu-ne la ce gusturi au. Și pentru că am vorbit despre pachetelul de la școală, punctul 7 ar fi: nu-l lăsa să plece la școală fără să-i dai un pachetel cu mâncare și un fruct, dar un pachetel care să-l atragă. Nu-i da bani să-și cumpere de la chioșc, pentru că acolo sigur va găsi doar alimente care sunt bogate caloric și slab nutritiv. Cumpără-i pentru școală cutii frumoase pentru mâncare, care au tot felul de personajele lui preferate din desene animate. Și chiar o să-i placă, pentru că se poate să o ia și în joacă, să-și hrănească prietenul lui din desene animate în pauzele de la școală. Pune-i roșii, pune ardei, pune o frunză de salată, castraveți, fie cruzi, fie acri, peste o bucată de piept de pui făcută la grătar, făcută acasă, nu neapărat cumpărată din supermarket, gata, făcută acolo ca să aibă și conservanți în așa fel încât să țină mult timp. Între două felii mici de pâine integrală sau pâine neagră, poți să-i pui în alt sandwich un ou fiert sau poți să-i faci chiar o omletă fără ulei și să o asezonezi cu tot felul de legume. Va fi o mâncare delicioasă care îl va și atrage, pentru că o să aibă o bogăție de culori și de gusturi și va fi mult mai bine hrănit în pauzele de la școală. Al 8-lea tips, poate nu ultimul, dar atâtea am ales eu în seara aceasta: învață-l să mănânce fructele întregi, nu să bea sucuri. Chiar acele smoothie-uri făcute în casă sunt foarte bogate caloric. De multe ori un pahar de suc de fructe are mai multe calorii decât ar avea el nevoie. Știu că este mult mai ușor să-l bei cu paiul și îl termin repede decât dacă ai mânca un fruct așa să-l muști. Dar atenție la calorii. Și încă un lucru de care aș vrea să amintesc. În perioada aceasta de 5-9 ani, când copiii merg la școală și creșterea lor este foarte repede, ei sunt expuși unui risc de a face anemie. Și atunci este foarte important să mănânce carne, ouă, pește, legume și fructe proaspete, care să fie bogate în vitamina C, în vitamina B9, B12. Aceste vitamine sunt cunoscute ca fiind cele care contribuie la absorbția fierului. Copiii cu anemie vor avea un randament scăzut la școală, pentru că funcționarea creierului și a sistemului lor central, nervos central, depinde de nivelul de fier din sânge. Și în același timp, creșterea lor este întârziată, scade imunitatea, vor răci mult mai ușor și în plus nici nu vor avea energie ca ceilalți copii ca să facă față întregului program școlar. Poate să fie și apatic, dar pe de altă parte poate să aibă și perioade de agresivitate și nu știi de unde. Și este vârsta la care deja noi nu mai putem controla în totalitate. În momentul în care intră copilul în colectivitate, provocările lui culinare sunt foarte mari, mai ales dacă el nu este învățat de mic acasă ce să mănânce. Asta nu înseamnă că o să-l ținem sub clopot de sticlă, să nu mănânce nimic pe unde se duce. Nu, exclus asta. Dar prietenii lui vor avea diverse petreceri cu tot felul de mâncăruri mai mult sau mai puțin sănătoase. Va mânca cu siguranță, dar acasă tu te ocupi de alimentația lui. Și reține,
Nu ceea ce face sporadic îi dăunează, ci ceea ce face zilnic și ceea ce vede acasă. Dacă vrei și tu să știi mai multe despre ingredientele naturale pe care eu le folosesc să fac delicii culinare, te aștept să-mi scrii. Acum îți doresc o seară minunată și pe curând! Pa!